partide, suficient cât lucrurile să se încingă. Din nou la Dinamo sunt însă și vești bune în ceea ce îi privește pe alroșii, care vor ieși de insolvență la finalul acestei luni. Acestea sunt informațiile venite din tabăra dinamovistă. În primul rând, din insolvența fotbalistică trebuie să iasă Dinamo, o situație în care a intrat la începutul lui 2015, un start de an aproape ratat, să-i spunem, pentru albiroșii, care au schimbat mult în pauza competițională, au adus un... scoate ceva jucătorii lui Leo Grozavu. O nouă fază fixă pe care Martinus se pregătește să o execute. Marcaj om la om făcut de Dinamovici, bate vântul spre poartă, poți încerca și o execuție directă, o lovitură de cap a lui Codoban, da. Oltean dus direct la spital, aici o pasă interesantă, acțiunea lui Dinamo e periculoasă, însă nu reușește acolo Kamil Bilinski să înțepe această minge. Fricos Bilinski pentru că portarul botoșeanului Curileac a fost prudent aici, iată s-a oprit, nu a băgat piciorul la minge, s-a temut că va ieși Curileac decis și va ataca acea minge, dar Curileac s-a oprit, a așteptat execuția, iată, așteaptă execuția lui Bilinski, care dacă nu te duci hotărât să încerci să faci ceva... Bordeianu, tot Serginio, mai încearcă o dată, o centrare bună, bară, ocazie mare pentru Dinamo. Kamil Bilinski trimite cu capul, golgheterul lui Dinamo cu 11 reușite, foarte aproape de deschiderea scorului. Iată-l pe Bilinski, își ține adversarul cu brațul la distanță și dă bine. Acum ocazie din nou pentru Dinamo, apără Curileac, momente de panică în defensiva botoșeanului. Dinamo insistă, însă scorul rămâne 0-0. Miraculos Curileac. Fantastice intervențiile sale. Cred că nici el nu știe cum a reușit să apere. Revedem centrarea lui Alexe Bilinski. De două ori lovește de lângă Vașvari, de lângă Tincu. Însă mingea este a celor de la Botoșani. Codoban trage de la distanță și minge prinsă de Marc. În sfârșit, da. Un șut la poartă. Gigu Grozav, ajuns de Hodnog, reușește să dea drumul la minge la timp. Machado, aproape Batin să-i sufle mingea. Marc, o minge de urmărire pentru Alexe, atenție la viteza lui Alexe. Vașvari nu reușește să-l oprească, Alexe pune mingea jos, scoate la Gavrilă își face mingea pe stângul, trage peste poartă și a deschis bine unghiul Bogdan Gavrilă, dar nu prinde cadrul porții. Foarte bună această acțiune finalizată de fotbalistul de 23 de ani al lui Dinamo. Gavrilă a marcat în partida tur, a fost primul lui gol în Liga 1. Un atacant care ajunsese în Serie A la un moment dat, la Sassuolo. Acțiune bună a Botoșanului, minge trimisă în fața porții, ocazie mare pentru echipa lui Leo Grozavu. Timing aproape perfect, a plonjat acolo Otilo Hodnog, însă nu a putut relua în poartă centrarea lui Petre Ivanovici. Bine să vedem dacă pentru nimic sau pentru ceva important. Trebuia să fie nimic, însă a intervenit acolo Marc și s-a asigurat că e o fază tensionată. Ivanovici iese spectaculos, îi trimite lui în gadeu, nu-i saltă mingea. Poate un fotbalist cu o prezență de spirit mai bună putea profita de gafa lui Marc, dar nu a fost nimeni prin preajmă. Tot ce trebuia să facă Marc era să lase mingea să se ducă în afara terenului. Execuția aparține lui Neluț Roșu.
Nu reușește să intervină, ajutat de Bunoja, care alunecă. Ce gafa lui Bunoja, neluz roșu pentru Batin. Batin, faultat, lăsată legea avantajului de Alexandru Tudor și Marc îl blochează pe Ivanovici. Fusese faultat Batin. Putea fi o lovitură liberă periculoasă, dar a lăsat la avantaj. Nu este offside aici la Alexe. Nu este Bilinski. Bilinski întâmpinat acolo. Bilinski, centrarea lui Bilinski. Tudor îl lovește balonul. Fază absolut uluitoare. Însă balonul ajunge la Curileac. Două faze de poartă venite la acțiuni consecutive. Pentru prima dată se întâmplă. Ca la basket, Ivanovici. Și acum o degajare spre Bilinski. Protejează excelent Tincu. Din nou periculoși botoșenenii. Ivanovici periculos. A intrat bine în meci în locul lui Martinus, jucătorul cu numărul 9. Un jucător rapid, un jucător care poate dezechilibra apărările adverse. Otilo Odnog încearcă să devieze, însă lovește mingea greșit. Cred că ar fi fost cartonaj galben la acea fază. S-a văzut pe reluare că Batin își dăduse mingea undeva în exterior. Nu era perpendicular pe poartă, după eroarea lui Bunoja. Ce fază banală și să te lovești atât de aiurea. A degajat Îngadeu, contra de Rotariu. Foarte nervos Axinteș, nu-mi dau seama pe cine. Iată aici Ivanovici, care, deși îl vede foarte aproape pe Marc, nu înțeleg unde mai vrea să lobeze. Ales că era greu, mingea îi rămăsese sus, trebuie. Matei învăluie Fai, pasă cam tare, Fai reușește să centreze, agață Tincu, nu reușește să degajeze, centrare acum și o deviere a lui Rotariu, dar dintr-o poziție foarte incomodă. Curileac îl pune în cursă pe Bordeianu, ajuns de El Hamed, va fi aruncare de la margine pentru FC Botoșani. De mult n-a mai avut Dinamo o acțiune atât de bine legată precum cea antrenor și aș vedea jucătorul că mi iese pe targă în minutele de final și echipa e nevoită să joace cu un om în minus, l-aș pedepsi. Adică nu aș fi de acord cu astfel de tragere de timp. Să ieși afară, în afara terenului, ca eu să joc un om în minus până revii tu pe teren, că te dai accidentat. Până la urmă pune punct acestei partide Alexandru Tudor. 0-0 Dinamo FC Botoșani. Au trecut ambele formații pe lângă gol.